Salutare, Dragoș! Salutare! Ce vrei să ne arăți astăzi? Un Lego City cu o mașină sport. Un Lego City cu o mașină sport. Wow, ia arată-ne și pe spate. Cutia e puțin mai îndoită. Așa a venit din pachet. Deci cutia văd că a suferit niște damage-uri, dar nu cred că au nimic piesele de Lego dinăuntru. Așa am primit tot la EMAG. Ok, hai să o desfacem, să vedem ce înăuntru. Hai. Astea sunt un set de piese, asta e alt set de piese și asta este cartea Lego City. Ok, hai să te pui să o asamblezi și după aia revenim și discutăm mai multe. Bine? Spor la treabă! Mulțumesc! Ok, am revenit cu produsul final. Deci ai asamblat Lego City mașina sportivă și asta e cutia. Ne mai arăți puțin cutia? Da. Da, asta e produsul final. Asta e produsul final. Arată identic, doar că aici pare mai mare. Da, mă rog, în fiecare Lego pare mai mare. Da, normal, reclamă. Dar este totul destul de mare. Da, ok. Hai să ne uităm aproape la ea. Este personajul șoferul. Poți să o întorci puțin să vedem și spatele? Da. Asta e spoilerul din ăla care se ridică, când pune frână se lasă în jos și când merge tare se ridică așa. Mm-hmm. Am înțeles. Deci spoilerul se mișcă, sus și jos ca în lumea reală. Ok. Este să vedem stopurile astea. Da, sunt interesante, e fain. Două țevi de eșapament, da, arată mașină sportivă, într-adevăr. Hai să vedem și din lateral. Se deschid ușile? Nu, dar în păcate, da. A, se deschide capota, cum ar fi? Da, asta, nu capota. Nu capota, acoperișul, da. Da. Ok, și plafon. Se desface, așa. A, și capota se deschide, bun. Bun, păi hai să băgăm șoferul care se pare că a dormit să-l băgăm înăuntru. Da. Și să conducă puțin. Ia să-l vedem acolo, nu se vede prea bine. Da. Păi e cam joasă mașina. Da, e joasă mașina sportivă, da, categoric. Da, da, e destul de măricică, seamănă cu o mașină de jucărie normală, să spun așa. Da. Și ți-a plăcut să o folosești, ai jucat cu ea? Da, și încă mai mă joc cu ea. Mhm. Am înțeles. Bine, ok. Hai că mai revenim și cu alte videoclipuri, cu alte seturi Lego, mai avem în lucru. Ne vedem în videoclipul următor. Pa, pa, Dragoș! Pa, pa!